Vlad Panciu de la Media Express. O întrebare pentru domnul Constantinescu. Domnule Constantinescu, ne spuneați puțin mai devreme despre dificultățile pe care le presupune implementarea Solvency 2 din punct de vedere financiar pentru companiile de asigurări din țara noastră. În opinia noastră de specialist, aceasta se va traduce într-o creștere a prețurilor asigurărilor pe piața noastră sau nu? I have missed the question completely. Nu cred că ăsta e principalul lucru care se va traduce în preț, deși evident că va avea un impact. Cred că, de fapt, și asta a încercat și doamna Keller să transmită, dacă am înțeles corect, în special rezultatele KIS 5 față de KIS 4, da? Au dus la concluzia că pentru foarte multe linii de business va fi nevoie de mai mult capital. Capitalul are un cost. Costul capitalului nu poate fi finanțat decât din prima. Deci, acolo e problema. Deci, doamna Keller a transmis foarte clar. Ceea ce face la momentul ăsta e să încerce să limiteze cât de mult posibil creșterea, nu să evite creșterea, pentru că e inevitabil. Rezultatele exercițiului KIS 5, cel puțin în Europa Centrală și de Est, în ceea ce privește asigurările de viață, dacă nu se fac modificări majore, cum spuneam, și conform cerințelor actuale, conform exercițiului KIS 5, în ceea ce privește asiguratorii care practică asigurări de viață, capitalul necesar conform Solvency 2 este mai mic decât capitalul necesar Solvency 1. Deci asta este poza la sfârșitul anului 2010 pentru asigurări de viață doar. Dar, așa cum spunea domnul Constantinescu, depinde foarte mult de tipul de business. Cu atât mai mult cu cât trebuie să așteptăm finalizarea acestor directive, pentru că se vor mai face niște calibrări, niște modificări de parametri care vor duce în sus sau în jos aceste cerințe de capital pentru diverse tipuri de business. Strict la asigurări de viață, dacă mă refer chiar în România, nu știu, n-am văzut rezultate de toată piața de asigurări din România, dar părerea mea este că nu va avea impact, cel puțin în baza cerințelor actuale, în creșterea prețurilor de asigurări de viață în România. What I gave you is basically now an overview of the issues where we are still working on. And from our perspective, we have very positive signs, certainly from the Commission, that they see and have identified the areas where it is problematic and that they want to address it. So we still hope, and this is also why the industry is still very much supportive of Solvency II, that we get ultimately the regime right, that we have the right issues to be addressed on the long-term guarantee side, but also that we get the calibration in non-life and NatCat right. We also need to solve a number of technical issues, but there is a big chance that if you get these problems solved, that the impact on the market will be more positive than negative. So solvency is an incredible chance, but we have currently, and there the results from country to country differ. Yeah? You have some markets where really on the life side things look not as good and where you have increases really. And then you have markets like yours where it goes down, and we need to also look at what is the reason for that, what are the differences in approach, is it maybe also linked to the collection of data? Is it maybe linked to differences in methodologies that were used in collecting and calculating? So these are still issues we are working on. But overall, and I think that is something, it's always good to end on a positive note. There is a very strong support from the industry for this project. We have identified the risks that potentially exist and that we have seen coming out of Solvency II QIS 5, the test. And if these are appropriately addressed, we have a good chance to get a very robust regime, which is much more aligned with the company's way of operating, which allows supervisors
to have a much more direct, view on the company and how it works, not just on the quantitative side with the capital requirements, but really also on the qualitative side, which is an issue that is easily overlooked. How does the company steer it, the own risk and solvency assessment, and for the supervisors really to look at that very closely. And overall, there is a big chance that if this all is going in the right direction, we have a couple of months still on which we will work very intensively, that we will have a very good result.